Aflăm acum Marele Premiu. Marele Premiu la această ediție a 10-a a Festivalului Național Strugurele de Aur, Sebastian Stan, din Sibiu. Așa cum se cuvine, premiul acesta mare va fi înmânat de domnul Claudiu Necșulescu, președinte al Societății Comerciale Jidvei SRL. Este un moment deosebit de emoționant pentru mine, pentru faptul că aștept această seară de 10 ani. Când am început acest festival, mulți poate au crezut că este doar o glumă, doar o provocare. Cred eu că am reușit să facem din acest festival un festival de, într-adevăr, de renume național. Pentru mine, Sebastian nu reprezintă o surpriză. Aș putea să spun că reprezintă o surpriză doar pentru faptul că nu eram pregătit. Pe el l-am considerat de mult artist și cred eu că acest premiu ar trebui doar să-i dea puterea de a consolida toate cunoștințele și toate valorile pe care le-a câștigat împreună cu ansamblul Jidvei, dar nu numai atât, să-i dea puterea și tăria de a dobândi acel statut de artist consacrat. Vă mulțumesc foarte mult! Noi vă mulțumim și totuși trebuie să spunem, Sebastian, cu vreo 2 ediții în urmă, a obținut premiul întâi. Și pe urmă și-a adunat gândurile, a stat un pic, a studiat în continuare cu sprijinul extraordinar al maestrului Stelian Stoica și iată a îndrăznit acum să vină pentru a încununa activitatea lui artistică cu acest mare premiu. Și merită aplauzele dumneavoastră. Când
să plâng. Plâng, fată, și-mi pare rău că nu-s eu alesul tău. Maria și-mi pare rău că nu-s eu alesul tău. Maria ca o floare tocmai în aniaza mare. Apoi dacă-i noapte pe zăbavă, țuc o gură și de babă. Hai să te mai țuc odată până nu te-ai măritat. Păi numai tot așa. Și să te încălzesc cu foc, mă. Păi numai așa, la-la-la-la-la-la-la. Căci cojocul de cioban nu mai uzi nici peste un an, mă. Numai tot așa. Căci cojocul de cioban nu mai uzi nici peste un an, mă. Numai așa, la-la-la-la-la. Hăi, dar câte fete în braț am strâns, tinererul foșor plâns, bă, de te-o-i strânge și pe tine, păi și tu-i plânge după mine. Păi numai tot așa. Păi multe după mine zac, mă. Păi numai așa, la-la-la-la-la-la-la. Dar eu țuc toate mândrele și așa întreg eu zilele, mă. Numai tot așa. Eu țuc toate mândrele și așa întreg eu zilele, mă. Numai așa, la-la-la-la-la. Hăi, dar câte fete în brață strâng, să le adun aș face un crâng, băi! Dacă câte fete am sărutat, să le adun aș face un sat. Păi câte fete în brață strâng, să le adun aș face un crâng, numai tot așa. Și câte fete am sărutat, să le adun aș face un sat, numai așa, la-la-la-la-la. Hei! Vreau să îmi permiteți să aduc mulțumiri doamnei folclorului românesc, doamnei Mariana Murărescu, pentru faptul că ne-a dat viață nouă în folclorul românesc, pentru că ne-a îndrumat, pentru că ne-a sprijinit și pentru că ne-a dus în fața dumneavoastră și a creat de-a lungul atâtor ani multe generații de artiști. Iată, publicul din Alba Iulia subliniază prin aplauze acordul cu hotărârea juriului. Sebastian Stan, Marele Premiu la ediția 2010
a Festivalului Național de Folclor Strugurele de Aur.